Bună ziua! În filmul de astăzi, sau în acest filmuleț, mai precis, am să vă arăt cum se desface un laptop Dell Inspiron. Vreau să-i pun o memorie în plus, deoarece acesta are doar 4 GB și se cunoaște că e cam puțin, de-abia se mișcă. Și o să încerc să vă arăt cum e la acest model, cel puțin, cum se poate desface destul de relativ ușor, să zicem. O să aveți nevoie de o șurubelniță și de o pană din asta de plastic dacă aveți, dacă nu, orice de plastic, sau prin absurd puteți folosi tot o șurubelniță, dar riscați să zgâriați plasticul. Și atunci ar fi mai bine să aveți orice din plastic, nu contează. Ok, să trecem la tablă, la treabă. Mai întâi am să scot de aici tot ce este pe USB-uri. Dacă aveți ceva înfipt, cum e acest adaptor, pentru că ne împiedică, dacă aveți ceva prin UFL USB, ne va împiedica să-l desfacem. Și am să vă arăt imediat cum se procedează. Se desfac toate șuruburile de pe spate. Atenție mare când le scoateți, să le păstrați în aceeași poziție. Contează destul de mult pentru că unele sunt mai scurte. Acesta de aici mi se pare, sau nu mai știu, sau acesta de aici e mai scurt. Deci contează ca fiecare șurub să încercați să-l puneți exact de unde l-ați scos. Și am să mă apuc acum să le desfac. De la stânga la dreapta, să o luăm de la stânga la dreapta, sau nu contează foarte mult. Doar să menținem ordinea șuruburilor. Deci le voi așeza exact în ordinea în care țin laptopul, ca să știu care de unde a fost. Dacă aveți cutiuțe, să le țineți separat, sau nu merge nici cu cutiuța, tot așa este cel mai bine, să le puneți în aceeași ordine. Practic eu le pun pe rânduri așa. Rândul din stânga și am jos, mijloc, sus. Acum la mijloc, următorul puțin mai în dreapta. Aici, atenție că vor fi 4 de fapt. Următorul, uitați, acesta este mai scurt. Aici. Și al 4-lea mult mai în dreapta. Acesta s-a dat bătut mai greu, un pic. Acum scot și ultimul rând de șuruburi. Să aveți grijă de șuruburile de la balamale de aici, să nu le strângeți foarte tare, că se mai întâmplă probleme. Ok, am scos șuruburile, mi le-am aranjat aici ca să am ordinea în care au fost.
O să încep desfacerea lui de aici, de la balamale, folosind această pană. Am urmărit și eu și pare că e mai ușor să încep desfacerea de la balamale. Bag pur și simplu această margine, am să vă arăt imediat, între capacul pe care e tastatura și capacul din spatele laptopului. Voi continua acum pe lateral. Desfocul și la balamaua din stânga. Deja tras un pic cu mâna ca să-l mai întorc și pe față. Stați un pic. Am tras cu degetele după ce s-a desfăcut un pic mai mult. Pare că desfăcut de jur împrejur, aș zice. Ia. Deci, marginea, așa este, capacul de dedesubt se îmbină cu fața pe care este tastatura. Și pur și simplu această pană o băgați între cele două capace și forțați ușor. Să încerc acum să-l dau iarăși pe spate și să-l scoatem. Are niște clipsuri oarecum, în afară de aceste șuruburi, cam asta e ideea. Mai ținem un pic aici. Gata. Am reușit. Deci acesta este spatele laptopului. Să o dau deoparte. Și aici sunt memoriile. Aceasta este cea de 4 GB pe care am luat-o. Și pe care o avea laptopul, nu pe care am luat-o. Și acum am să o adaug și pe cea pe care am cumpărat-o. Nu am găsit decât de 8 GB, dar n-ar trebui să fie nicio problemă. Sper. Vine și cu instrucțiuni. Aceasta este noua memorie. Aveți grijă să verificați această cheiță din mijloc. Practic nu vă permite să puneți memoria invers.
că nu s-ar potrivi, nu vă las să intre aici, deci aceasta vine pusă așa. O să dezlipesc acest sticker, care nu cred că va mai fi necesar. Și să sperăm că ok, a intrat în lăcașul ei. Se înfige bine aici și pe urmă se apasă în jos în așa fel încât urechile acestea să vină să prindă memoria, să țină. Acestea fiind spuse, toată operațiunea se face fix invers decât am făcut. Vom lua capacul și vom așeza pe poziție. Tot la balamale să urmăriți mai întâi să se așeze bine. Ați auzit acel clips, are niște mici. Pac. Se apasă bine cu mâna de jur împrejur până clipsează toate clipsurile. Ok. Și acum vom pune înapoi șuruburile. În ce ordine doriți, doar să le puneți în același loc. E important să le luăm tot așa pe coloane. În principiu, ideea este că aceasta a cam fost tot. Doar stâng șuruburile în aceeași ordine acum. Adică pun fiecare șurub exact de unde a fost. V-am spus de ce. Unele sunt mai scurte, respectiv acesta pe care îl strâng acum e mai scurt. Bun, deci haideți să le pun și pe acestea 3, să-l întorc și cu fața și dacă are baterie am să-l și pornesc să vedem că pornește. Dacă nu, îl voi porni separat după ce opresc filmulețul și voi scrie la comentarii dacă a pornit sau nu. Eu sper că pornește totuși. Ok, deci nu strângeți tare, doar până ce șurubul vă pune un pic de rezistență e suficient. Plasticul e... Ok, asta este tot. Acum am să marginea arată perfect, nici nu se vede că a fost desfăcut. De aceea v-am folosit spana de plastic, e cea mai bună. Orice, o bucățică de plastic, ce aveți. Dacă nu și nu, șurubelnița, dar să vă zgâria. Și acum pornim laptopul și vedem ce am făcut. Dacă am făcut. S-a aprins.
Deja am. Deci, zice că s-a schimbat mărimea memoriei. Deci a pornit. Totul este în regulă. Cam aceasta a fost tot în filmulețul de astăzi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă rog să dați join la canal dacă v-a plăcut. Join, like, share și ce mai credeți. Și urmează să ne vedem la următorul filmuleț. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere! Subscribe, am vrut să zic. La revedere!